Știu că marea majoritate a pescarilor spun că pe sălbatic se prinde greu. Dacă vrei să vezi cum se prinde în delta Dunării, mai exact la Sfântul Gheorghe, trebuie să vezi acest video. Montură simplă, așa cum v-am spus de fiecare dată, pescuim simplu. Un boiles Dumble semisolubil cu aromă de porumb, un momitor de 130 de grame, asta pentru că v-am promis că o să vă arătăm cum pescuim. Și un crap de aproximativ 3 kg, un șui. Simplu, lansezi și prinzi. Ia uite. Încă un ciortănescu cu Super Tango și Dumble de porumb. Mai sus un pic. Așa, perfect. Partida noastră a luat sfârșit. Înainte de a pleca, nădim locul de pescuit pentru mâine cu boiles cu aromă de porumb cu alune tigrate. Facem o nădire mai consistentă cu vreo 2-3 kg de boilesuri. Să pregătim vadul pentru mâine. Da? După cum observați, nădesc extins pentru ca mâine să putem pescui cel puțin cu 3 lansete pe această zonă. O să dau câteva mâini și în fața bărcii aici, nu foarte departe, pentru că n-am pescuit departe. Ia, avem și un stăculeț acolo. Da, eu cred că este suficient. Și acum să vă arătăm și capturile. Am folosit boilesuri Dumble semisolubile cu aromă de porumb. Pe varianta mai mare ne-a tras și am avut foarte multe prezentări. Acum o să vă arătăm capturile noastre în câteva ore astăzi, pentru că ne place să vă arătăm ce am prins. Carasul am zis că o să-l reținem pentru o ciorbă și avem aici câteva exemplare de ciortani și aceștia mai mici îi vom elibera. Ia uitați ce frumoși sunt. Opa! Ia uitați ce colorit frumos au. Ăsta e pe la 1 kg și ceva.
Hai, dăm drumul. Ne vedem mâine. V-am promis că o să vorbim despre strategie și localizare. Am ales acest loc de pescuit pentru că anul trecut am pescuit pe același loc. Întrucât condițiile meteo nu ne mai permit ca să putem să ne alegem alt stand, altă zonă, pentru că vântul bate destul de tare și din cauza valurilor nu am putut să ne oprim pe alte zone ca să putem să identificăm structurile. Așadar, o să vă povestesc despre standul acesta și cum am făcut nădirea. Anul trecut, pentru că am prins foarte mult pește după această zonă, am nădit undeva la 25 de metri mai sus față de zona unde pescuim, pentru că curenții duc boilesurile către dreapta, ca să vă fie mai ușor la cum dirigez eu mâinile. La 25 de metri am nădit cu aproximativ 2 kg de boilesuri, după care am venit încă vreo 7-8 metri către zona unde noi pescuim, după mal am făcut lucrul ăsta. Am mai venit încă vreo 7-8 metri pe zona unde noi ne-am oprit tabăra, ca să formulez așa, unde și acolo am mai nădit o jumătate de kilogram de boilesuri. După care m-am apropiat de standul nostru undeva la vreo 10 metri și am mai efectuat și acolo o nădire cu încă jumătate de kilogram de boilesuri. De ce? Pentru că boilesurile să ne poată rămâne pe structura pe care noi o avem aici în fața standului. În sensul că pe Dunăre, zona aceasta, pe marea majoritate a locurilor trebuie să nădești pe zonele unde ai structură, pentru că zonele respective îți țin pește. Noi aici în fața standului avem o structură și o știm de anul trecut. Acea structură nu am mai putut să mai ne învârtim cu sonarul pe lângă acea structură ca să putem să identificăm dacă cumva s-a mai modificat față de anul trecut, pentru că să poate modifica locurile de pescuit, să pot modifica de la an la an. În sensul că pe parcursul anului pot să mai intervină furtuni, pomi rupții, care curenții îi pot aduce în zona unde am avut structurile respective. Sunt cu Alexandra Gheran și pescuim pe Sfântul Gheorghe, în delta Dunării. Standul meu este aici și standul Alexandrei este mai în dreapta. Eu pescuiesc cu 3 lansete, Alexandra pescuiește și ea cu 2 lansete la feeder. Și cu această ocazie trebuie să o invit aici în cadru ca să o puteți vedea și pe Alexandra în aplauzele publicului. Băi, aici în sălbăticie, că suntem înconjurați numai de stuf, numai de stuf. De boscheți. De boscheți. Drag. Ce valuri sunt, ce valuri sunt. O să întorc camera și să vă arăt, să vedeți nu, poți să mergi ce pe valuri standul sunt. meu să vadă și bărcuța mea cea lila. Înțelegi? Te duci așa că te urmărește camera și te va... Da, mă urmărește? Da, te urmărește. Domnilor, eu mă simt deja urmărit. Dacă Alexandra spune că suntem urmăriți, eu deja mă simt urmărit. Alexandra, tu cum pescuiești aici pe standul unde ți-ai ales să îți poziționezi cele 2 lansete de feeder? Cum adică cum pescuiesc? Păi cum pescuiești? Cum să pescuiește frumos cu bețele mele de La fel ca anul trecut, da, vă spun exact, eu. Da, anul trecut. Opticată, uite, cred că strage. Nu sunt curenți. Haideți să vă arătăm, pentru că nu am apucat să pornim camera când ne-am instalat. Am aruncat lanseta Alexandra, ca de fiecare dată ea repede, pac, bagă o mumeală pe spin și anume a băgat un boiles dumble cu aromă de porumb. Pescuim cu aceleași boilesuri, să vi le arăt. Boilesuri dumble semisolubile cu aromă de porumb. Avem un borcanel 2 dimensiuni, de 10 și de 14 mm, dar nu vă ascund faptul că pescuim și cu boilesuri de sac, boilesurile de 20 de mm cu aromă de porumb. Adică, practic,
cu boilețurile acelea cu care am nădit, acelea le folosim și la cârlig. Haideți să vă arăt și pe standul Alexandrei, barca cu care am venit la pescuit. Alexandra pescuiește cu 2 lansete de feeder. Să vorbim și despre echipament, pentru că am spus că o să discutăm și despre echipament. Alexandra folosește 2 lansete de feeder de 3 metri. Sunt lansete pe care noi le avem de vreo 2 ani de zile, 3 ani. Cu o acțiune foarte puternică, în sensul că au o acțiune de 120-180 de grame. Bețele sunt echipate cu mulinete de 6000, o mulinete de la 2 megabor, Team Feeder-ul de la 2 megabor și o mulinetă de 6000 sau 7000. E mini Basia, te rog. Da, de la E de 7000. Tazura, pe care am luat-o de la Dan Mitrănescu. Vârfurile Alexandrei sunt mult mai moi și cel puțin mie îmi place extraordinar de mult cum stau poziționate pe mal. Am achiziționat 2 suporți de fier pe care i-am înfipt în pământ pentru a poziționa lansetele. Adică aș putea să vă mai spun un lucru care l-am observat anul trecut. Este foarte important ca să nădești, pentru că noi anul trecut, pe măsură ce am pescuit pe acest stand și cu cât am nădit mai mult, cu atâta pe parcursul partidei de pescuit am avut foarte multe prezentări. Ceea ce vă recomand și vouă, ca să faceți același lucru. Încercăm să vă transmitem și să vă spunem exact tot ceea ce facem noi, ca vouă să vă fie foarte ușor și totodată, în cazul în care doriți să faceți același pescuit pe care îl facem și noi, informațiile pe care vi le spunem să vă fie de folos. Alexandra s-a așezat la umbră pe scaunelul ei. Nu ne-am luat echipament foarte mult, pentru că acest lucru nu ne permitea ca să ne putem deplasa bine cu barca. Și trebuie să vă mai spun încă un lucru. Alexandra, vino. Ca să fiți și voi atenți și să nu pățiți ce am pățit noi. Noi în momentul de față nu avem geantă. Am uitat la cazare, unde suntem cazați. Geanta cu... El. Nu, Alexandra a uitat. El. Pentru că eu am luat rodpodul, am luat celelalte, da. Rodpodul. Bine, mă, ai luat. Ea a luat tot în afară de geantă. Tu n-ai luat. Deci geanta noastră cu cârlige, monturi, spini, croșete, tot. fire pentru cârlige, o avem la cazare. L-am rugat pe Florin ca să găsească o variantă să ne poată trimite și nouă geanta, pentru că eu, de exemplu, am avut 3 monturi legate cu fir textil, cu cârliga Magațu de 4, cu firul de păr cu spin, un spin de 10. Am putut să pescuiesc, am aruncat lansetele și pescuim. Am prins și 2 ciortani, numai că dacă cumva agățăm aceste monturi, facem plajă. Așteptăm să vină barca să ne aducă geanta cu echipament și, de fapt, nu cu echipament, cu toate accesoriile pe care le avem acolo în gentuță, pentru că e ceva rău de tot. Se întâmplă ceva rău de tot. Deci nu din cauza Alexandrei, din cauza mea. Logic. Clar. S-a întâmplat o problemă, și anume geanta noastră cu monturi, cu toate accesoriile. Cred că s-ar putea să ajungă, pentru că Florin ne-a promis că o să trimită geanta pentru o barcă care se duce cu turiști, o șalupă, nu? Da. Care se duce cu turiști la unde, în ce zonă? Mahmudia. La Mahmudia. Da. Așadar, și prin urmare, ne place la mare, e ceva de nedescris. Ia asta să vedem, că o să rămânem pe video ca să vedem dacă, ba da, cred că, uite, cred că ea este barca. Aici! Vino așa, aici. Gata. O, e suficient, cred.
A? Malul e foarte înalt. Bună ziua! Alex, să mă ajut și pe mine un pic, te rog. Ia uitați. De un suc. Mulțumim! Sănătate! Numai bine, mulțumim încă o dată. Dacă puteți să vă duceți drept, dacă nu, le scoatem noi la setele. Oh, așa. Mulțumim încă o dată. Sănătate! Yes. Suntem cei mai tari. Victorie! Ole, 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 ole! Geanta nu mai e. Hai să ne apucăm să legăm câteva monturi, pentru că nu prea avem monturi legate și o să vă arăt și vouă cum îmi realizez monturile la adunare. V-am promis și acest lucru, vi-l arătăm. Am venit aici la birou, în stuf, și vreau ca să vă arăt cum îmi leg o montură. Să te uiți tu, Alexandra, la vârful lansetelor, pentru că am avut o trăsătură la una dintre ele. În primul rând și în primul rând abordăm partida de pescuit cu cârlige mici și cu fluorocarbon, care nu este foarte gros. Am două feluri de fapt am mai multe feluri de fluorocarbon. Lampa acesta de 0,30 cu care o să leg monturile. Mai am întrusă fluorocarbon de 0,40 și 0,47. Pentru că data trecută am avut mai multe prezentări la monturi cu cârlige mici. O să încep partida de pescuit cu cârligele de la Gamakatsu numărul 6, Erixu. Pe acestea le folosesc. Montura noi o facem foarte simplă, în sensul că introduc firul prin ochetul cârligului, realizez o buclă pentru firul de păr pe care voi atașa momeala. Alexandra, dă și mie un dumbbell, te rog mult de tot, că am uitat să-mi iau un dumbbell aici cu mine. A, nu, că am, stai că am dumbbell mic. A, nu, este chiar varianta mai mare. Gata. Voi pune acum dumbbell-ul pe firul de păr pentru a putea stabili lungimea firului de păr. Ia stați așa să pun boilerul de aici, să pun un opritor. Cred că dacă o să ne tragă tursa asta, o să o împrăști pe jos. Bun. Distanța, o vedeți? Nu las bila foarte depărtată, ca să putem prinde și pești de 2-3 kg și ciortanul de 1 kg, chiar și sub 1 kg. Matisez de 5-6 ori pe tija cârligului, după care îndepărtez practic firul de păr și continui matisajul pe tija cârligului de încă vreo 6-7 ori, dacă nu chiar mai mult, până aproape ajung în drept cu vârful cârligului. După care mă întorc și montura o tai undeva pe la vreo 20 de centimetri și cu capătul tăiat
de fapt capătul tăiat, îl introduc prin tija cârligului. Bun. Haideți să vă arăt acum pe palmă cum ați mai puțin să întind fluorocarbonul și să vă arăt în palmă cum este poziționat firul de păr față de tija cârligului. Dacă puteți să vedeți, cred că se vede, da? Firul de păr este firul de păr cu momeală este mai depărtat de tija cârligului. Acest lucru ne ajută ca grigulă cârligul să fie mult mai agresiv pe buza peștelui în momentul în care el absorbe momeala. Ca lungime, undeva la vreo 12 cm, 13 cm, pentru că pescuim cu momitoare pe care adăugăm nadă Super Tango. Nu-l las foarte scurt, dar nici foarte lung. În cazul în care pescuiți cu plumb, fără momitor, v-aș recomanda ca montura voastră să o lăsați, lungimea monturii voastre să o lăsați undeva pe la vreo 20 de cm, chiar și 25 de cm. Bun, am creat încă un nod sus și voi tăia surplus. Opa! Asta e montura cu care noi pescuim în delta Dunării. Sper ca să se vadă și să puteți vedea mai bine acum când țin întins cum stă poziționat cârligul față de boiles. Ca să vă puteți da seama, exact aici în fața la acest tuf pulcat, la 10-12 metri față de mal, este structura pe care v-am vorbit puțin mai devreme. Uitați-vă ce valuri sunt, nu știu dacă se văd așa cum le vedem noi live de aici din standul de pescuit. Vă arăt cum facem nădirea de întreținere. O să merg vreo 10 metri mai sus față de zona unde pescuim. Și de aici o să nădesc cu boilesurile cu aromă de porumb cu alune tigrate. Ar mai puțin ca să treacă domnul cu barca să nu-i lovim. Mulțumim mult! Ca să vă puteți da seama, 10 metri față de mal, 15 metri. Vedeți? Așa nădim de întreținere. Câteva mâini pline de boilesuri. Împrăștiate cât de mult pe zona de lângă mal, așa cum v-am spus mai devreme. Acum mergem la standul de pescuit pentru că să nu avem vreo surpriză și să nu ne mai găsim vreo lansetă. Schimbăm lansetele. Și cu această ocazie vreau ca să vă arăt și vouă. Nada Super Tango pe momitor de 130 de grame la cărlic Dumble semisolubil porumb, cum v-am mai spus,
și ca zonă unde poziționez lansetele, o să vă arăt acum. Zona unde noi pescuim. Să vă puteți face o idee. Voi arunca în partea stângă, am la vreo 15 metri de mal. Las montura să ducă puternic și nu o opresc, să poată atinge substratul. În momentul în care a ajuns, opresc, tensionez un pic firul și lanseta o pun pe suport. Același lucru voi face și cu celelalte lansete. Vă atrag atenția, mie cel puțin mi s-a întâmplat de câteva ori, având structura lângă noi, când schimb lansetele, eu le scot pe toate, le arunc în ordine în zona respectivă pentru ca monturile noastre să nu se încurce, adică curenții să nu ne aducă monturile una lângă alta și ele să se încurce. Mamă, ce luptă! Ce luptă aici! Cu Alexandra, aveți de grijă că sunt crăcile astea. Du-te în dreapta, du-te în dreapta, mă. Așa, bravo! Nu-ți muci. Hai să iau minciugul. La ce l-ai prins? Boile, marama de căpșună, de 20 de minute. Ia uite așa. Bravo. Ai montura? Da, imediat să. Aici, Cu 2 bile de căpșună ai dat? da. Aha. Da, s-a scăpat asta. Oai, n-are nimic, că eu i-am zis mai devreme. Să fie sănătoasă acum. Știu. Dacă tu crezi că așa o să faci cu... Oh, surpriză! Pe Dunăre! Lasă-l mai jos că nu te vezi, Alexandru. Uite, așa mai jos. Iată, Uite, să-l prind în voi așa dacă vreți. bravo! Am reținut câțiva ciotani, special ca să îi vedeți când îi eliberăm și să-i admirați și voi. Haide, Alexandra, bagă, opa! I-a dat aripi. Le-am dat aripi, uite. Ia uite. Hop. Bravo. Ce frumos e. Super Tango cu boile porumb de alune tigrate, cu aromă de porumb alune tigrate. Ia uite aici. Ce a prins Alexandra. Frumos. Gata. Gata. Bravo. Am revenit pe alt loc de pescuit și pentru că vremea s-a schimbat foarte mult, aici nu am nădit deloc și pentru că ne-am oprit să pescuim câteva ore până se întunecă, vrem să vă arătăm și modul cum nădim, pentru că curenții de apă sunt de la dreapta spre stânga. Să nădești și aici, aproape Alexandra, lângă craca asta, aici. Nădim cu boilețule de porumb cu alune tigrate. Cred că e suficient. Și acum așteptăm
Ca poziționarea lansetelor am abordat în felul următor. Prima lansetă din stânga este aruncată pe lângă mal, a doua lansetă vine la vreo 6-7 metri și cealaltă lansetă la vreo 5 metri față de lanseta din mijloc. Ca distanțe, lanseta din mijloc este la 10 metri aruncată, prima lansetă din partea stângă aruncată la vreo 20 de metri și lanseta din partea dreaptă aruncată la vreo 30 de metri, aproximativ. Cum așteptăm să vedem dacă pe această zonă o să prindem ceva peștișori. Alexandra, M-am echipat că m-a plouat. te-a plouat? Da. Sunt puțin ud, nu foarte mult, da? Se vede. Larg. Ud larg. Noroc cu ambarcațiunea că fără acest acoperiș n-am fi putut să rămânem la pescuit pe vremea asta. Doamne ajută, mulțumim Dragoș pentru ambarcațiune, asta a fost tot. De asemenea, dacă știți pescari de pe Dunăre care ar putea beneficia de aceste informații, distribuiți-le acest video. Vă mulțumesc și vă doresc fire întinse!